Horațiu Mălăile. Dragii mei, am să vă spun o poveste. O poveste de iarnă. A fost odată, ca niciodată, o poveste adevărată cu o fată nespus de frumoasă, dar nespus de tristă, pentru că era oarbă. Infirmitatea o făcuse să-și urască propriul destin, propria făptură și pe toată lumea, în afara prietenului ei, care era tot timpul lângă ea, gata să o ajute. Într-o zi a spus: dacă cineva ar putea face o minune și aș putea să văd vreodată, eu m-aș mărita cu tine. Și vremea trecea și într-o zi, într-o binecuvântată zi de primăvară, cineva i-a dăruit 2 ochi. Când bandajele au fost scoase, frumoasa femeie a putut să vadă. Fericirea ei a depășit potriveala oricăror cuvinte. Acum că poți vedea, a întrebat prietenul, te măriți cu mine? Femeia s-a întors și l-a văzut pentru prima oară pe prietenul ei. Vremelnica ei bucurie a făcut loc deznădejdii și prietenul ei era orb. Au trecut o vreme. Iartă-mă, ești prietenul meu cel mai bun, te iubesc mult și cred că ai să mă înțelegi. Știu cât de umilitor e să nu vezi și câtă suferință poți crea celor din jur. Dar iartă-mă, nu mă pot mărita cu tine, pentru că tu ești orb. Și iar au tăcut. Oriunde vei călători, i-a spus prietenul, să fii fericită și norocoasă. Privește lumina acestui pământ și minunează-te de această creație a Domnului care este omul. Dar te rog să ai grijă de ochii tăi, pentru